În perioada comunismului, în țara noastră era o mulțime de fabrici și uzine în care se lucra la foc continuu. Românii nu se plângeau de lipsa locurilor de muncă, iar economia era înfloritoare. Fabrici vestite pentru producția lor, mii de oameni angajați care își întrețineau familiile și produse care făceau faima României la export, așa arăta industria României în anii comunismului. Însă procesul dur de selecție capitalist a pus la punct coloși industriali cu zeci de mii de angajați și cifre de afaceri amețitoare. Aceasta este, de fapt a fost, fabrica de oțet de la Margina, care a fost construită în urmă cu peste 100 de ani. A ajuns o ruină. Monumentul industrial se află în paragină și moare pe zi ce trece și este deja istorie. Monumentul industrial ridicat în 1912, aflat la intrarea în localitatea timișeană Marginea, dispare câte puțin în fiecare zi. Nimeni nu poate face nimic. Nu se află pe nicio listă de protecție și este în proprietate privată. Ca atare, proprietarii pot face din ea ceea ce vor, de fapt ceea ce au făcut și cu fabrica Solventu din Timișoara, adică să radă de pe suprafața pământului. Fabrica de la Margina a fost un activ al fabricii Solventu din Timișoara. Când s-a vândut Solventu, a fost vândută la pachet și această fabrică de oțet. Decizia nu s-a luat la nivel de județ sau de comună, ci la nivel de țară. Totul a ținut de Timișoara. Nu s-a luat o decizie bună în momentul oportun, când se putea desprinde fabrica de la Marginea de Solventu. După Revoluție, fabrica de la Marginea ar fi putut avea personalitate juridică și poate funcționa și în ziua de astăzi. Dădea de lucru oamenilor din toată zona. Fabrica de oțet de la Margina s-a închis definitiv în 1998. În epoca de aur, fabrica dădea de lucru unui număr de peste 700 de persoane. Aveau de lucru toate comunele din jurul Marginii și din orașul Făget. Înainte vreme, pe lângă producția de oțet, exista și o secție unde se făcea cărbune lignit, o secție pentru diluant și materiale pentru fabricile de medicamente, iar și mai mult, în anii 70, avea chiar și o secție de îmbuteria castraveți murați. În 1930, la Marginea se producea și acetona.
Prin anii 60-70 s-a făcut esență de oțel din lemn de fag. Se făcea la sticluță de 330 ml, dar a dispărut în timp. Era un oțet 100% natural. Totul mergea la export. Apoi, tot la fabrica de aici, se făceau și cărbune pentru mici grătare la pungi. Era cel mai bun din Europa. Se exporta în Franța, Germania, în țări puternice. Era normal, ei nu știau copaci, preferau să ia de la alții. La marginea se făcea și diluant. De obicei se duceau la fabricile de autoturisme. Dar se făceau și tot felul de produse chimice pentru fabricile de medicamente. Însă oțetul din vin era specialitatea casei de la margini. În ultima perioadă, la fabrica de la Margina, se făcea oțet special. Este vorba de oțetul din vin. Procesul de fermentare se făcea pe cale naturală. Erau niște microorganisme pe care le întrețineau și alea făceau fermentarea oțetului. O tranșă de oțet dura și 14 zile până ajungea la maturitatea completă. În momentul de față nu se mai face niciunde în Europa oțet natural pe acest principiu. Calitatea nu se compară. Și acest oțet din vin mergea mult la export. Oamenii din margina își puteau regla ceasurile după fabrica de oțet, care emitea un sunet la orele la care urmau să intre muncitorii în schimb. Schimburile se făceau la ora 7 dimineața, la ora 15 și la ora 11 seara. Se lucra în 3 schimburi, fabrica avea un sistem de alarmă și cu o oră înainte să meargă oamenii la schimb, suna. Era montat sus, lângă coșul de fum. Mergea pe bază de abur. La ora 6 dimineața suna fabrica pentru cei care intrau de la ora 7. Proprietarii fostei fabrici de oțet sunt cei de la Valkyria Invest, în spatele căruia se află românul cu cetățenie americană Alexander Etienne Hergan. Acesta în 2008 a achiziționat solventul alături de fabrica de la Margina pentru suma de 25 de milioane de euro. Valkyria Invest a achiziționat fostul combinat solventul, mai exact 44 de hectare la Timișoara și 20 de hectare la Margina. Valkyria Invest a rămas doar cu terenul, pentru că a vândut toate bunurile mobile firmei constățene Intercomprest. Este vorba de tot ce se poate demola și vinde de pe platforma fostului combinat
petrochimic de la Timișoara și de la punctul de lucru de la Margina. Acum totul este distrus și nu putem spune că această situație ne lasă un gust acru ca oțetul, ci mai degrabă ne lasă niște amintiri amare, chiar mai amare decât pelinul. Mulțumim că ați fost alături de noi pe acest canal încă o dată și vă rugăm ca să trimiteți comentarii, să dați un like și eventual să vă abonați, pentru că oricum nu costă nimic. Noi vă așteptăm cu drag la alte videoclipuri.